Australia, din Noua Zeelandă. Mai avem una, da? Da, profesori din toate țările. Am înțeles. Mai avem una. Asta e cu o capsulă din asta. Da. Mai știu și eu câteva chestiuni de genul acesta. O să vedem și pe asta imediat. Aceea este echipa de avansați, 16 profesori din întreaga lume și, bineînțeles, este fotografia oficială, că altfel am făcut fotografii peste tot și... Cred și eu. Multe. Dar e strictețea aia despre care, mă rog, auzim și noi pe la televizor, n-ai voie cu de-aia, n-ai voie Ei cu știu de-aia, tot ce facem, unde suntem în orice moment, dar avem o libertate controlată. Adică avem voie să facem poze, dar ei știu unde facem poze și ce poze facem. Și dacă consideră că nu e bine să facem poze acolo, probabil că ni se spune nu aveți poză, nu aveți voie să faceți poze. Diplomele astea certifică faptul că ați participat acolo, da? Da, exact. Și mai este una identică, dar pe numele Roxana Alică, așa că nu e o problemă. Asta ce este? Aceea este o fotografie făcută tot în USA Rocket Center, în Huntsville. Băi, e foarte tare treaba asta. Adică cu racheta care se ridică, cu de-alea, te doare capul, frate. Adică știu să facă treburi a la carte, ca să spunem așa, nu? Da. Am înțeles. Este un proiect care se va extinde, dați-ne și nouă ceva detalii, adică orice profesor de matematică, ipotetic vorbind, se poate înscrie în chestiunea asta, poate să obțină informații de la dumneavoastră. Acest proiect este creat în parteneriat cu US Space and Rocket Center în 2004 și programul se numește Profesorii Honeywell în Space Academy și a fost conceput pentru a oferi profesorilor de matematică și științe metode alternative de predare prin intermediul unui program de pregătire pentru astronauți și a unor instrumente pedagogice inovatoare. Firma Honeywell, lider în tehnologie și producție în industria aerospațială, oferă fiecărui profesor o bursă completă, asta însemnând transport, masă, cazare, program de instruire, deci totul plătesc ei. Absolut tot, materiale necesare programului, toate sunt suportate de Honeywell și de contribuția angajaților acestei companii. Ce pot să spun este că orice profesor de matematică și științe de gimnaziu, deci care predau la elevi între 10 și 16 ani, chiar și învățătoare. Exact, da, pot să aplice pentru această bursă. Și acum ar fi interesant probabil să vorbim un pic despre modul în care am aplicat pentru grupa de avansat și pentru grupa de începători. Păi aici trebuie să ajungem, ca să știm și noi cum poate un profesor să ajungă în situația de a, neapărat de a purta un costum de ăsta, deși eu aș fi curios. Știu că aș arăta bine, dar am așa da. Și mie mi-ar plăcea să mă îmbrace într-o daia cu casca așa frumos. Am fost și să le editez așa. Am fost, dar acelea nu puteam să le aducem acasă. Astea ni le-au dat. Da? Mie nu dă la așa să fac o poză așa să zic. Dar să vă simțiți la de 6 ori greutatea mai puțin, că și asta am simțit. Păi am fost pe lună, chipurile. Serios? Da, am simulat. Păi și ce ați făcut? Pluteați așa? Chiar pe lună, deci trebuie să ai vreo 200 de kg ca să mergi unul. Da, deci cât aveți noastră împărțit la 6 ar fi... Eu n-am 200 de kg, dar... Păi nu, deci... Eu cred că aș pluti așa. Undeva la 10-15 kg și greutatea. Am înțeles. Să revenim așadar la problema de la care plecasem, vă rog. Da, trebuie să aplice. Există un site pe care se poate aplica. Acest online, da, eu am făcut o aplicație online la sfârșitul fiecărui an, noiembrie, decembrie, până pe 31 decembrie, când este termenul limită, se poate aplica și răspunde la o serie de întrebări de bun simț, gen CV. Site-ul este? Sunt multe link-uri. Eu, de exemplu, nu țin minte pe din afară, scuze, există o discuție pe forumul Ministerului Educației, deci pe www.edu.ro. Pe forum există o astfel de discuție, sunt link-urile directe. Dacă nu, n-aș vrea să greșesc, www.51honeywell.com. Deci e ceva cu Honeywell, oricum trebuie să caute, că oamenii caută pe Google. Este corect ceea ce spui, deci... Spacecamp.com, la fel. Deci, pe unul dintre ele cu siguranță vor găsi... Spacecamp.com, ceva cu Honeywell, ca să, așa, Honeywell să scrie honey, care e miere, honey, și well înseamnă bine, Honeywell.
da? De la well și cu bine și cu miere și așa. Oricum, formularul apare spre sfârșitul anului, adică undeva prin luna octombrie, septembrie-octombrie, ca să poată fi accesat. Am înțeles. Și piatra de încercare pentru mine a fost să scriu un eseu limitat la parcă 200 de cuvinte. N-am folosit chiar atâtea, dar probabil că am fost foarte convingătoare. Și totul în limba engleză. Da, în limba engleză, evident. Engleza trebuie știută, cel puțin la nivel conversațional. Păi, cred eu că acolo, dar nu o să te înțelegi prin semne ca indianul, cu pătra, cu focul, da, ca pești, că e nasol, adică chiar nu e cazul. Am înțeles. Iar eu am aplicat în baza activităților pe care le-am făcut din 2007 până acum. Pot să aplice la avansați numai cei care au trecut prin runda de începători, evident, și pe baza unui portofoliu, acela chiar l-am trimis prin poștă cu imagini, cu fotografii, cu CD-uri, cu activități și ei au ales, au spus că e ok și le-am. Două întrebări. Câți profesori din România au participat până acum la chestiunea asta? Suntem una dintre țările cu număr mare de profesori. În 2007, spre exemplu, am fost 9 profesori din România. În anii următori, în jur de 5-6, iar anul acesta au fost 6 profesori cu totul, grupă de începători și avansați. Nu pot să mă pronunț dacă sunt mulți sau dacă sunt puțini, pentru că... Având în vedere că suntem o țară mică și că din alte țări participă 1, 2, 3 sau chiar niciunul, eu zic că România se află pe un loc destul de bun. Da. Păi dacă ziceți dumneavoastră, atunci înseamnă că ne aflăm pe un loc destul de bun. Dar dacă ziceți că a fost și din Trinidad Tobago și din alte țări de genul acesta, de unde nu m-aș aștepta, sincer să fiu, să fie cineva. Senzația mea este, n-aș vrea să greșesc, dar senzația mea este că România este pe locul 2 după Statele Unite. Cam așa. Ca și membri, ca și participanți. Și este normal să fie Statele Unite pe primul loc, că până la urmă sunt la ei acasă. Deci până la urmă noi suntem primii între națiunile... Mai avem un minut și trebuie să-mi spuneți repede care este pasul următor al acestui proiect. Ce se va întâmpla în continuare? Am înțeles, dumneavoastră ați fost la începători, ați trecut la avansați, dumneavoastră sunteți la începători, o să treceți la avansați. Ce se întâmplă de acum înainte? În primul rând, eu vreau să diseminez foarte bine informația, ca după ce am participat eu să poată participa să aplice cât mai multe cadre didactice, să aibă acces la informație și să meargă cât mai mulți acolo să vadă, ca în sfârșit să putem să facem un grup din Ploiești, din țară și să lucrăm împreună. Pot să vă spun că din Ploiești mai sunt cadre didactice de la școala Sfântul Vasile, avem 4 cadre didactice care au participat în anii trecuți și cu toții putem să facem un nucleu și să lucrăm împreună pe programe NASA, nasa.gov. www.nasa.gov este un site al NASA unde sunt postate foarte multe materiale pentru cadrele didactice. Deci, practic, etapa a 3-a am propus să fie, deocamdată nu există, sperăm să existe și să merg și eu a 3-a oară. Și aș mai avea de adăugat că s-a născut în aeroport la întoarcerea acasă ideea ca în România să încercăm înființarea unei Space Camp pentru elevi. Adică o tabără spațială pentru elevi. Eu, sincer, mi-aș lăsa copiii într-o astfel de tabără și cred că suntem suficienți profesori ca să ne putem ocupa așa cum trebuie de un astfel de proiect. Da, bine, acum vine întrebarea retorică. Cum va sprijini statul român pentru treaba asta? Poate Hanewell. Da. Credeți vreodată că o să implice statul român? Păi ăștia n-au bani să pună acoperișul pe școli și vreți să facă Space Camp? Statul este un termen mult prea general. Cred că așa, putem cu sprijinul unei companii mari, da. Și sprijinul inspectoratului școlar. Aici da, la nivel local da, dar eu mă refer la nivelul ministerului, că ăia trebuie să decidă cu tabere. Câte locații de tabere, acum știți foarte bine că suntem în domeniu cu toții, câte tabere școlare nu au ajuns vai de steaua lor și le-au luat băieți deștepți, pătenici, ce și mai nimic și au făcut vile din ele. Am învățat un lucru la american, să gândim pozitiv. Păi nu că gândim pozitiv, dar ia duceți-vă la minister să ziceți, dom'le, uite, vreau și eu de la Bușteni, vă zic eu vreo 2 sau 3 foste tabere școlare care acum sunt paragină, vai de capul lor. Bere și nouă o casă din aia, uite, facem o chestie educativă. Nu ne ducem noi, nu cu rudele, nu cu prietenii, nu facem bairame, nu nimic. Facem și noi un Space Camp. Uite, așa. Tocmai asta, ne gândim că poate dacă am venit de acolo și știm să ne susținem ideile, vom reuși să schimbăm ceva. Așa să vă ajute Dumnezeu. Mulțumim foarte mult invitatelor din această dimineață, Maria Magdalena Georgescu și Roxana Alica. Atenție, dacă dați de ele pe la școală, să știți că o să predea matematică spațială. Cu niște metode cu totul și cu totul diferite, ceea ce este de altfel extraordinar. Natalia Barbu, I Feel So Good, rămâneți alături de noi, ne pregătim de final. Bună dimineața!